Da? Și acolo e cald. Și acolo e cald. Vezi, tu mestec acolo, că uite, îți fierbe apa. Dar și acolo e eu. Dar uite la parte, în asta. Și nici mâna în apă să nu o bagi, că te arde după aceea, tati, da? Vezi, atenție. Amestecă. Buie. Zbule, da. O să iau Bul. Așa face. Da. O face o Doni. Așa ca Dani face. Da, tati, mai încet. Uite. Da. Uite, apoi. Aburi, vezi? Mi-am Mhm. să beau în ei. Serios? Da, dimineața Da. au febră. Când ai febră, da. Dani, face macaroane? Și le mestec acolo, da. Și le papă toate? Serios? Că o să te faci mare ca și tati? Auci! Ai văzut cum se face dacă dai pe lângă. Ah. Și acolo e cald, da. Ăla acolo e Batman. No, hai! După ea! Hai! Atenție să nu cazi! Bravo! Bravo, Dani! O să arătăm la mami ce bine patinezi tu. Ha? Ia du-te după ea. Bravo! Hai! Opa!